Qashqai Tecna 1.5 diesel 2015, chiar una 12 și motorizarea de Euro 6, da? Cutie manuală, neagră și foarte dotată. La Tecna nu lipsește nicio dotare. Și haideți să vedem. Faruri cu xenon daylight LED, proiectoare de ceață, senzor parcare, parktronic, distronic, jantele bicolore cu anvelope de iarnă aproape noi, cheile Sentry, pachet crom exterior și bară portbagaj. La interior avem tapiseria full piele, după cum vedeți, într-o stare impecabilă, deci nu are uzură absolut deloc. Nici măcar scaunul la șofer, da? Încălzire în scaune pe două trepte, navigație mare, dublu climatronic, camere 360, volan îmbrăcat în piele multifuncțional, start-stop, 269.000 de kilometri. Vă spuneam de avertizare unghi mort, line assist și distronic, da? Trapă panoramică, frână de mână automată, cutie manuală în 6 trepte. Haideți să vedem în spate. Geamurile de spate sunt ionizate și, după cum vedeți, tapiseria ca nouă. Bine, anvelope de iarnă și pe spate, bineînțeles, cârlic de remorcare, portbagajul destul de spațios, senzor și spate, bineînțeles, da? Pe acest model avem 3 bucăți în stoc, da? Și cutie manuală, și automată, și 1.6 și 1.5, toate 3 Tecna care sunt în stoc. Acesta este la 10.490 de euro cu 12 luni garanție, cu livrare gratuită oriunde în țară și cu posibilitate de achiziție în rate, da? Mai multe detalii și poze găsiți pe site-ul nostru www.emauto.ro și nu uitați că la noi în parc doar calitatea face diferența.